Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Nu știu cum să încep, să nu supăr lumea. Am și prieteni foarte mulți bugetari, am și în familie bugetari, dar trebuie spuse niște lucruri, pentru că în ultimii 3-4 ani parcă statul a prea aruncat cu bani în bugetar, și aici nu mă refer la toți bugetarii, că sunt niște categorii de bugetari, între care, de exemplu, profesorii, după părerea mea, încă sunt prost plătiți. Chiar dacă au ajuns la niște salarii de 4, 5, 6 mii de lei, față de doctori sau, medici, care au ajuns la niște salarii de 20-30 de mii de lei, sau salarii plătite de statul român, mă refer aici, nu vorbesc despre salariile din sistemul medical privat, sau despre judecători, procurori, care și mai mult ies la pensie la 48 de ani. Atunci ne dăm seama că nu este o echitate socială. Și din cauza asta foarte multă lume este frustrată și foarte multă lume care trăiește prost în România, din mediul privat, are tot dreptul să spună că nu este de acord cu noi taxe și impozite, noi, zice un tip, eu sunt om cu minte, dar dacă îmi bagă taxa de solidaritate în condițiile în care dau o mână și un picior pe educație privată, fără un pic de contare de la stat, mă iau de mână cu hoarda lui Georgică și ieșim la discutat cu guvernul față în față. Enough is enough. Destul e destul. Deci cam asta spun și eu. Mai sunt și tot felul de binefaceri, așa, niște spargere de bani. A fost o spargere totală de bani în domeniul bugetar. Și aici mă refer și la tichetele de masă, și la tichetele de vacanță, și tot felul de sporuri, între care sporul ăla de antenă, 6 miliarde de lei, 1,2 miliarde de euro, bă, fraților. Și acum tot pe noi vreți să puneți biciul? Mi se pare că nu este o chestie în regulă și am spus lucrurile acestea. Îmi pare rău, Nicușor Dan, după părerea mea, cu toate că vorbea în general așa, nu s-a referit în mod privat, așa, la domeniul privat, dar ne-a luat așa și ne-a băgat într-o varză din aia comună și ne spunea că am mâncat o pizza mare și am plătit una medie. Vă scriam, că n-am apucat să fac un material despre acest lucru, că eu am mâncat o pizza, de fapt eu am plătit și pizza aia mare care au mâncat-o alții și acum, bineînțeles că nu sunt dispus să tot plătesc, tot eu să plătesc. Așa că, Nicușoare, tată, dacă te-ai gândit să ne belești tot pe noi, pe cei din domeniul privat, te gândești greșit, pentru că nu o să mai avem de unde să plătim taxe și impozite tot mai mari, o să dea o grămadă de firme faliment. Părerea mea este că Nicușor Dan trebuie să pună presiune, pentru că poate să pună presiune pe guvern și pe reformă, să mai strângă curaua la statul ăsta obez. Mi se pare că altfel ne îndreptăm spre Grecia 2.0, scrie pe noi, și noi nu suntem o țară care să fim apartenentă care să avem apartenență la euro, așa cum era Grecia acus 2007, acus imediat, nu chiar 7, 2015, 2000, acus 10 ani, da? Și ați văzut reacția, lumea se gândește, se radicalizează din votanții care au votat cu Nicușor Dan și mi-este tare frică să nu treacă în tabăra extremistă. Lucru care ar fi foarte grav. Pe de altă parte, da, îmi spune o doamnă pe care o apreciez foarte mult, Ala Berghie, din Republica Moldova, spune: am achitat o pizza mare și am primit a doua gratuit. Doar că la început am plătit. România nu este o țară prezidențială. Și spune că președintele are mult de lucru, dar are multe obstacole. Corect. Dar eu spun că Nicușor Dan are o legitimitate fantastică în acest moment și poate să pună presiune foarte mare pe clasa politică și pe viitorul guvern să facă reformă. Altă soluție nu există. Tăierea tuturor sinecurilor, pensiile speciale out,
tăierea sporurilor, prostie, spor de calculator, da? Spor de antenă. Ce tâmpenii sunt astea? De unde vin astea? Sunt niște bani aruncați pe fereastră. Și da, statul trebuie să încaseze mai mulți bani din TVA. Pentru că m-am săturat. Eu plătesc pe firma mea, pe Șurubex Trade, plătesc taxe și impozite, plătesc TVA, plătesc de toate. Și cum să vă spun așa, am o repulsie față de chestia asta imensă. Nu că plătesc, ce faptul că alții nu plătesc și ce fac băieții care nu plătesc, băieții deștepți. Aduc, de exemplu, niște containere din China cu marfă și le declară rebuturi. Și nu plătesc TVA, nu plătesc taxe și impozite sau când le vine rândul să plătească TVA, bagă firmele în faliment pentru că au spate politic și asta se numește concurență neloială. Adică eu dacă trebuie să vând șurubul cu 1 leu, ăla vine cu 50 de bani și face concurență neloială pentru că, v-am explicat, le introduce precum rebuturi și nu plătește taxe vamale sau nu plătește TVA-ul la stat. Falimentează firme, deschide altele. Ei, statul român colectează cei 60 de miliarde, măcar 60 de miliarde mai colectează în plus, de care ai nevoie, din TVA, de la firmele astea care nu plătesc. Nu ne beli tot pe noi care plătim, pentru că la un moment dat ne bage în faliment și când ne bage în faliment, nu o să mai ai de unde să plătești și pe asta care le plătești acum. Mă refer la pensii și la salarii la bugetari. Și o să închei această pledoarie a mea cu ceea ce spunea Florin Negruțiu, cu care sunt foarte de acord. Din metafora cu pizza spusă, săptămâna aceasta de domnul Nicușor Dan, eu am înțeles un lucru, că unii au mâncat-o, iar alții sunt chemați acum să o plătească. Adică tot fraierii care au plătit până acum toate notele de plată făcute de Iohannis, Ciolacu, Ciucă, PSD-ul, PNL-ul, UDMR-ul și tot neamul lor. Dacă domnul Nicușor Dan înghite pe nemestecate ce îi dau acum partidele pe partea economică ACA, Socol, Câciu, Huțucă and Company, va fi un președinte slab dacă acceptă creșterea de taxe și de impozite în loc să înceapă cu specialii și cu privilegiații partidelor, va fi încălecat apoi și de super specialii din servicii, apărare și justiție când va fi vremea reformării lor. Președintele nou ales trebuie să conștientizeze uriașa putere de a spune nu, conferită de votul la 6 plus încă 5 milioane de oameni care s-au săturat de alba neagra nomenclaturii de partid și de stat. Dacă viitorul guvern începe cu gestul profund inechitabil și nedrept de a-i sancționa tot pe cei care muncesc și care plătesc taxe de la privat sau de la stat și de a amâna pe cei care au privilegii și a-i face pierduți pe cei care fură, susținerea uriașă de care se bucură astăzi președintele Nicușor Dan se va spulbera mai repede decât cea a lui Klaus Iohannis. Am votat să salvăm democrația, nu bogăția specialilor. Ei, asta vă spun, cu riscul de a se supăra unii dintre prieteni și unii din familie. Asta e. Nu mai putem merge cu tot felul de sinecuri. De exemplu, casta asta a magistraților, care primește, li se plătesc chiriile, stau în case, după ce au salarii de 20-30 de mii de lei, stau în case pe care statul le plătește chiria, cărora statul le plătește chiria, mi se pare ceva așa, de exemplu. Sau la 48 de ani să ieși la pensie specială, indiferent cine ești, nu se face. Vom vedea ce se va întâmpla. Eu sper să se facă reformă, să se taie în carne vie și să se taie de acolo unde s-a consumat pizza aia. Adică să o plătească ăia care au mâncat-o. Că au mâncat-o până acum foarte bine, se duc în concedii. Eu țin minte, numai un lucru vă mai spun și vă las, pentru că nu vreau să mă lungesc. Într-un concediu la munte, o familie care erau bugetari și noi care suntem privați. S-au lăfăit, frate, niște cheltuieli, pentru că aveau bonuri, jumătate plătea statul. S-au lăfăit în niște cheltuieli în care eu, care
muncesc pentru banii mei și nu sunt un om sărac, dar muncesc pentru banii mei, am grijă de banii mei, adică nu-i sparg așa. Băi, spărgeau ăștia cu o gingășie și cu un avânt din ăsta muncitoresc demn de ceva mai bun. Adică nu se poate așa ceva. Mai tăiați acolo la bugetare. Că altfel ne supărăm.